Salutare toată lumea, eu sunt Eduard și astăzi vom juca Critical Strike portabil. Este o nouă serie, probabil ați observat că nu prea am mai postat în ultimele luni pe YouTube, n-am găsit o aplicație de filmat, asta, haideți să începem să mai așa, să jucăm pe Classic. Merge pe abandonment. Ok. Dacă auziți ceva cu final, este de la televizor. Nu mai ce. Și sonează patul ăla serios de tot, muncește-te în el. El așa să fie acolo o luptă mare în față. Aștepta puțin să încarcă mapa. Mâine mergem la școală, nu? Da, mâine nu. Da. Terorist. Hai să mergem. Am o bombă. N-am mai jucat de mult Counter Strike portabil. Ai, mă trec pe nicăieri, mă. Nu de alături. Cred că nu am avut. Ok. Bine că au fost ceilalți, că altfel... Stați puțin să iau... Ok. Haideți să căutăm. Se pare că nu prea vorbesc în videouri, nici nu prea știu ce să spun. Da, cum să fim serioși. Nu prea sunt vorbărări. Perfectăm și în sfârșit. Nu te acum. N-am mai jucat de mult. Hai sus. Domnul sus să fim... Uite, haideți, am acum ia PP-ul. Dați așa să văd dacă filmează. Da, hai că filmează. De-abia încerc aplicația asta Mobizen. Am auzit că e cea mai bună aplicație de filmat ecranul, deci am zis să o încerc și eu. De-abia am găsit un telefon în care să meargă să fie instalat. Unde sunt ăștia, mă? Am bombă. Să vedem pe acolo.
Dumnezeu, să facem nici fantă. Deși nu știu ce se întâmplă, să mergem la bombă, să punem bombă. Așa, îi bani să nu ne dea. Am omorât de aici? Stați puțin, o să-mi pun și cealaltă, că și tasca. Haideți că ne descurcăm, zic eu. Să luăm bomba. Și câștigăm. Dacă nu ne întrerupe nimeni, câștigăm. Gata. Sunt morți ăștia. Nu mai moare nimeni. Stăm liniștiți, cu picioare pe masă, ca barosanii. Știți ce zic? Cred că știți. Deci suntem pe Geagit. Ați înțeles? Nu mai avem niciun stres. Gata, am câștigat partida. Am omorât 2 oameni în meciul ăsta. Cred că o ținem destul de bine. Nu? Oh, a explodat. Ăla nu are bomba. Și cred că ne descurcăm destul de bine, nu? Haideți să o luăm pe sus. Să mai încercăm o dată. Unde mai am ăștia? Am uitat acolo. Am luat pe nimeni. La Geagit. Ok, asta. Mai de mult îmi reușea. Nu uitați, dacă vă place, apăsați butonul de like și abonați-vă. Declarație și tip pasibil de o pedeapsă pentru că practic ai primit aceste informații. Trebuie să vedem al avocatului. Doamna Mariana Ștefan, riscă să vă în acest moment Leo Grafie protecția martorului care face anumite declarații și denunțe. Ce este legislația în acest sens? Am arătat acum. Dacă nu țin filmul, nu știu unde. Hai că nu mai jucăm încă 2 partide și după terminăm. Nu.
Ok, am crezut că m-am băut. Haideți, vă las aici, fraților, ne vedem la data viitoare.